După ce Dumnezeu ne trimite în lume pe fiecare cu o misiune, cu un plan, vine o vreme să începem o școală și pentru ultima oară apoi stăm într-o bancă, ieșind pentru a intra în viață, pentru a întemeia o familie. Și apoi vine o vreme când Dumnezeu ne binecuvintează casa și familia, cu nașterea de copii, cu binecuvântările pe care Dumnezeu le trimite în viața noastră. Apoi vine o vreme când, datorită trecerii timpului, se abat încercările, suferințele asupra vieții. Și în cel din urmă vine o vreme când, pentru ultima oară, stăm cu cei dragi la masă, în casă. Și apoi plecăm pe calea pe care merg toți pământenii. Cum spunea Iosua odinioară, cale care duce de acasă acasă. Cum spunea un părinte, pentru că acasă a fost și a lui Dumnezeu Ana, ci alături de cei dragi ai săi, însă acasă este și în împărăția de dincolo, în împărăția lui Dumnezeu. Pentru că tot în pagina Sfintei Scripturii citim că Dumnezeu din iubire l-a creat pe om și l-a plămădit pe primul om din țărână. A luat țărână din pământ. După care a suflat asupra lui suflare de viață, dându-i sufletul, acea scânteie din Dumnezeire. Și astfel a devenit omul ființă vie. Conceput, iată, din două elemente. Materie și spirit. Trup și suflet. Și Dumnezeu, atunci când l-a creat pe om, a pus în el veșnicia. Avea omul în potență veșnicia. Însă, datorită neascultării, a încălcării poruncii Dumnezeu, la un moment dat, pierde această veșnicie, însă doar pentru trup. Și iată, vedem că, la un moment dat, dăm pământului ce este al pământului, adică trupul, iar sufletul îl dăm lui Dumnezeu, de unde l-am primit. Și când omul pleacă din lumea aceasta, nu face altceva decât să se întoarcă, cum am spus, trupul în pământ, iar sufletul la Dumnezeu, acasă. Pentru a-și primi răsplată pentru tot ceea ce a depus ca osteneală în această viață. Și dacă ne analizăm fiecare viața, pe lângă multele binecuvântări și bucurii pe care le avem, trecem și prin încercări, prin suferințe, prin boli, care nu fac altceva decât să ne sensibilizeze, să ne facă să ne apropiem mai mult de Dumnezeu, să ne facă să gândim că totul din această lume este trecător și doar sufletul este veșnic. Și că la un moment dat ne vom întoarce acasă. Și acesta acasă depinde de noi. Dacă în această lume gustăm împărăția lui Dumnezeu, vom avea parte de ea. Cum putem face lucrul acesta? Trăind cum ne învață Dumnezeu. Prin poruncile pe care le găsim în Scriptură. Și cea mai mare poruncă este porunca iubirii. Trăim în iubire față de Dumnezeu și față de semenii noștri. Când plecăm din lumea aceasta, vom intra în împărăția iubirii. Așa spunea Părintele Arsenie. Nu te gândi, frate, că vei merge când pleci din lumea aceasta în împărăția pe care n-ai trăit-o pe pământ. Nu trăim aici în iubire, nu vom trăi nici dincolo. Nu că Dumnezeu te-ar exclude. Sau ar vrea ca doar unii să fie alături de El. Ci noi nu vom suporta această împărăție. Este foarte simplu. Dacă în această lume nu avem răbdare, nu avem dragoste pentru Dumnezeu, să stăm 2 ceasuri la liturghie într-o săptămână, duminică,
Sau să fim alături de cei care au nevoie de noi, fiind în suferință, fiind în încercări, să le mângâiem sufletele. Să le arătăm compasiune și dragoste. Cum vom merge să rezistăm în veșnicie alături de Dumnezeu, care este iubire și compasiune? Nu vom rezista. De aceea, cum spunea un proverb, pe care cred că îl știți cu toții, din copilărie știu. Cum îți așterni, așa dormi, așa este și cu viața veșnică. Te pregătești pentru ea, te pregătești pentru Împărăția lui Dumnezeu, iubești și trăiești în armonie și pace. Și cu Dumnezeu și cu semenii tăi. Nu faci lucrul acesta și trăiești în invidie și în ură. Toată ziua te gândești cum să faci rău. Sau cum să te ridici mai sus decât alții și nu mai bagi în seamă ce este în jurul tău și calci pe capetele celor din jurul tău. Nu ai parte decât de împărăția invidiei acelui rău care nu voiește să-ți mântuiești sufletul. De aceea, venim astăzi aici, în primul rând venim din acea datorie creștinească. Pentru a fi alături de Sfântul lui Dumnezeu, Ana, care pleacă dintre noi. Am putea spune înainte de vreme. Spun lucrul acesta întrucât David Psalmistul vorbește de viața omului ca fiind 70 de ani. Și a încheiat misiunea. Dumnezeu știe de ce a chemat înainte de vreme. Este, cred, pregătită pentru întâlnirea cu El. Așa spun Sfinții Părinți, că Dumnezeu cheamă pe om când este omul pregătit pentru întâlnirea cu Creatorul Său. Apoi suntem aici pentru a însoți sufletul spre veșnicie și cu rugăciunea noastră și cu iertare. Ca om, firește că poate a greșit în această viață. Cum cu toții greșim din zor și până seara. Și este momentul iertării. Să acordăm iertarea noi ca și oameni, ca și Dumnezeu să o ierte când va trece prin judecata Lui. Să intre în împărăția sa. Și apoi suntem alături de familia Doliană, care de azi înainte au pierdut sau nu mai sunt alături de mama lor, sau bunica, sau mătușă, sau orice grad de rudenie ar fi cu toți ceilalți prezenți și cei care au cunoscut-o. Bineînțeles, cu cuvinte omenești încercăm să-i mângâiem, spunându-le că, la un moment dat, ne vom întâlni cu toții în Împărăția lui Dumnezeu, dacă ne și dorim lucrul acesta. Și că această moarte nu este limita existenței noastre. Este doar o ușă de trecere spre o altă lume, spre o altă dimensiune. Ne mutăm puțin mai departe când plecăm din lumea aceasta. Și cu lui Dumnezeu, Ana, ne putem întâlni și de acum încolo în rugăciune. Rugându-ne pentru sufletul ei, intrăm în comuniune cu el. Pomenind-o la Sfânta Liturghie, ne întâlnim acolo în potirul Sfintei Liturghii, unde preotul pune părticele și pentru cei vii și pentru cei răposați. Și acolo ne întâlnim cu toții, în potirul Sfintei Liturghii. Liturghie care nu este altceva decât Împărăția lui Dumnezeu coborâtă pe pământ. Gustăm din liturghie, gustăm din împărăție. Poate, de multe ori venind la astfel de evenimente, ne punem fel și fel de întrebări. Oare de ce a plecat cu tare și cu tare? De ce a plecat lui Dumnezeu Ana înainte de vreme? Că mai putea să trăiască mult pe acest pământ. Cum a spus Dumnezeu, știe. El este Cel care rânduie pentru fiecare un loc în împărăția sa. Hristos spunea așa: în casa Tatălui meu multe locașuri sunt. Gădite vouă încă de la întemeierea lumii. Tuturor ne-a gădit câte un locaș. Important este să ne dorim cu toții să trăim alături de Dumnezeu și în lumea aceasta și în cea de dincolo. Mai este un aspect. Mulți nu cred în viața de dincolo. Și cred că totul se termină aici. Fiecare este liber să creadă ce vrea. Însă, nu putem să-i convingem întru totul. Dar putem să întrebăm acest lucru. Ce se întâmplă cu soarele când seara apune? El oare moare sau se stinge? Nu. Răsare pentru alții. De cealaltă parte a globului pământesc.
La fel este și cu viața. Apune soarele acesta fizic pentru noi, la un moment dat, dar sare al soare Hristos în împărăția de dincolo. Sau mai este o altă întrebare. Oare noi am știut când eram în pântecele Maicii ce este dincolo de această fază intrauterină? Nu. Și vreodată acestea ne-am născut în această viață. Așa este și cu viața de dincolo. Nu avem certitudinea vieții de dincolo. Nu știm exact ce este. Deși avem mărturii ale celor care au gustat din împărăția de dincolo. Și au venit și ne-au mărturisit. Certitudine nu avem. Dar nădăjduim că prin această moarte ne vom naște în împărăția lui Dumnezeu. Am spus lucrurile acestea să medităm puțin la ce este viața. Noi cei care am rămas, la căpătâiul, iată, rog lui Dumnezeu, Ana, care pleacă dintre noi. Și pentru ea să ne rugăm ca Dumnezeu să-i facă odihnă în împărăție. Fiind la această slujbă a mormântării, gândindu-mă la numele Ana, mi-a venit în minte ce spunea un părinte, că în tradiția poporului român, de multe ori, oamenii puneau acest nume de Ana. Și să știți că fiecare nume își punea amprenta asupra omului. Și acel părinte spunea că Ana este a unei femei care rabdă mult, care suferă mult. Și dacă ne uităm, și Ana lui Manole este cea care a fost o jertfă pentru o creație. A suferit. Și chiar m-am uitat în jurul meu să văd pe cei care poartă acest nume. Și cam toate femeile au fost femei puternice care au fost capabile de jertfă și de suferință în această viață. De ce spun lucrurile acestea? Că am citit acel necrolog și am văzut că nu i-a fost ușor la lui Dumnezeu Ana. Dar toate acestea a trecut prin toate. Și pleacă din lumea aceasta cu fruntea sus, sau ducându-și până la capăt crucea. Și a bolii, și a încercărilor acestei vieți. Și aceasta este o învățătură și pentru noi. Să ne asumăm tot ceea ce primim. Fie ca dar de la Dumnezeu, fie ce primim de la viață. Și așa vom putea birui. Și în lumea aceasta și vom putea birui și în această moarte, să ne întâlnim cu toți în împărăție. Că de aceea a venit Hristos. Să ne aștepte, să răstigni pentru noi pe cruce, cu brațe deschise, să ne aștepte pe toți, să ne cuprindă. Să ne ducă în împărăția fericirii a lui Dumnezeu. Ne rugăm cu lui Dumnezeu, ca cea care pleacă între noi, pe care am cunoscut-o, cred că cu toții. Eu așa mi-aduc aminte ca o ființă veselă. Mă întâlneam cu ea și povesteam și era plină de viață. Ne rugăm pentru sufletul ei ca să îi facă Dumnezeu odihnă în împărăția sa cea cerească. Amin. Dumnezeu să o ierte, să o odihnească. În cele ce urmează, dăm citire câteva rânduri din capitolul vieții pământești al lui Dumnezeu, Ana Blende. Cum am spus, moartea fizică nu este limita existenței. Este doar o ușă de trece spre altă viață. Ca într-o carte. Se încheie un capitol, începe alt capitol. Ultimele rânduri din capitolul vieții pământești sunt acestea. S-a născut în anul 1958 în județul Botoșani, provenind într-o familie modestă cu 7 copii, care din pricina greutăților din acea vreme au plecat prin diferite localități din țară. Ana a venit la Deva, alături de sora ei mai mare, Paula, și cu cumnatul Dumitru, la o vârstă fragedă. Și a continuat studiile și tot de tânără l-a cunoscut pe Gheorghe, cu care s-a și căsătorit. În urma acestei căsătorii au adus pe lume pe unica lor fiică, Carmen Ana. Nu după multă vreme, viața ei s-a schimbat radical. Gheorghe suferi mai mulți ani de o boală necruțătoare, iar apoi fiind răpus de aceasta la vârstă de 46 de ani, așadar Ana trebuie să fie și mamă și tată pentru fiica lor.
A lucrat la ICRA o mare parte din viață, unde a avut numeroși colegi și colege, ulterior prietene și prieteni, cărora le mulțumește pentru ajutorul și susținerea lor de-a lungul anilor. Ioana, Victorița, Lenuța, Stella, Garofița, cred că lista poate continua. După o perioadă de timp s-a hotărât să-și termine studiile, unde l-a cunoscut apoi pe Liviu, care a fost alături la bine și la greu. Dar viața îi dă o altă lovitură. Și după 27 de ani, Liviu se îmbolnăvește și se stinge din viață, iar Ana rămâne din nou singură. Și timp de 3 ani, viața ei a fost cu suișuri și coborâșuri, sfârșindu-se brusc și neașteptat la vârsta de 62 de ani. Iată cum am spus, câteva rânduri din viața pământească, realizările pe plan profesional și familial, a luat pe Dumnezeu Ana Blen, cea care pleacă dintre noi fizic astăzi. Multe s-ar putea spune despre un om, poate mai mult despre o mamă. Prin câte nu trece o femeie sau o mamă în familie, pe altarul familiei, de câte nu se jertfește, ca să fie totul bine, să nu lipsească nimic. Acestea sunt cele mai importante aspecte din viața dânsei, care să rămână vii în mintea celor prezenți. În cartea Ezechiel este o vedenie despre un râu care trecea printr-un ținut și pe unde trecea acel râu, totul se schimba, se transforma, totul prindea viață. Așa este și cu o femeie sau o mamă. Pe unde trece, totul se schimbă, totul prinde viață și culoare. Și într-o casă, unde este o femeie gospodină și cu dragoste, totul prinde culoare și viață. De aceea este greu să te desparți de mama sau de bunica sau de cineva drag care până mai ieri te primea cu brațele deschise. Acum când te desparte toți cei dragi, în primul rând se adresează celor din familie, celor mai apropiați. Și cred că în acest caz este vorba de fiica Carmen Ana, ginerele Beni, și nepoții Ricci, Bianca, Alesia și Raisa. Ce este mai frumos decât nașterea de copii într-o familie? Ca o binecuvântare. Care vin ca o bucurie pentru noi la momentul nașterii. Văzând numele fiicei, nu cred că dânsa, când ne-a pus numele, a știut ce înseamnă acest nume, Carmen. Care în latină este un substantiv, Carmen Carminis, ce înseamnă odă sau poezie. Toți copiii sunt o poezie pentru noi. Și ne aduc bucurii. Așa cred că a fost și pentru dânsa. Și îi mulțumește fiicei pentru tot ceea ce a făcut până în ultima clipă. Și ne dăjduiesc că chipul mamei va rămâne mult timp în minte și în suflet. La fel cum o elogia pe mama și un poet care spunea așa, și se potrivesc aceste cuvinte astăzi. Un chip mai sfânt, mai pur și mai curat pe lumea asta n-a mai existat. Un chip atât de înțelept și blând nu va mai fi pe acest pământ. Un chip izvor de viață cântător, ce poartă în sine lui atâta dor. Dor ce mereu mă urmărește, ca înger păzitor el mă ocrotește. Este sigur chipul Maicii mele. Cu un suflet luminos cules din stele, în viața asta multe îmi doresc, dar tind mai mult spre ceea ce iubesc. Astfel, cea mai mare dorința mea, să nu te stingi nici când etern stă. Cu toții dorim să nu te stingă nici când mamele noastre. Oricum, ele nu se sting. Ele rămân în sufletul și în mintea noastră. Spunea un părinte că părinții nu mor niciodată.
Ei trăiesc prin noi, prin învățăturile pe care ni le-au dat, prin dragostea pe care ne-au arătat-o de-a lungul vieții. Ce puteți face? Să o iertați dacă v-a greșit de-a lungul acestei vieți scurte a dânsei? Dacă v-a mustrat, fie cu vorba, fie cu fapta, în copilărie sau în adolescență, cum face de multe ori o mamă? Să știți că și mama, și tata, părinții, mustră copiii, fie verbal, fie fizic. Dar îi mustră cu dragoste și cu dorința de a-i vedea crescuți bine. Și în fața lui Dumnezeu, ca oameni plăcuți și drept în societate. Și ea poate fi mustrat, iertați-o ca iertată să meargă. Dumnezeu să ierte. Așa a rămas bun și iertare își cere la sora Paula și fetele ei, Doina, soțul Marcel, Loredana și fiica Doriana, Dorina și soțul Cristi și copiilor Ana, Alina și Patrick. Așa ne poate fiindu-i cele mai apropiate de lungul vieții, cu care cred că am părțit multe momente frumoase. Și se desparte astăzi cu durere de cei menționați. Și pe aceștia îi roagă prin noi să-i acorde cuvântul iertare, ca și Dumnezeu să o ierte când va trece. Dumnezeu să ierte. Ne mulțumește fraților, surorilor, cumnatelor și tuturor prietenilor și cunoscuților ei, pentru toată înțelegerea și răbdarea care au avut-o cu ea. Rămas bun la toate prietenele dragi, vecini și vecinele din blocul 51 din blocul 19. De la toți cei care nu au fost menționați, cu numele care este cu de hârtie, din mulțimea numele din uitare, cu neștiință, să nu fie cu supărare. Cu cuvintele poetului spune, înainte de plecare, atunci iertare ca și bunul Dumnezeu, să ierte sufletul meu. Să rugăm pe Dumnezeu să diminească, să primească sfântul împărăția ta cerească tuturor celor rămași, mângâie sufletelor. Amin. Dumnezeu să o ierte. Dumnezeu să ierte, să o